Astăzi vorbim despre cel mai performant expresor încorporabil de la Miele. Este vorba despre modelul CVA 7845. Are un design elegant, se integrează foarte bine în orice tip de mobilier. Avem un panou de comandă M-Touch foarte generos, cu opțiune de a seta limba română. Dispersorul central este Sensor Cup cu Brilliant Light, este iluminat, iar cu ajutorul sensorului, acest dispersor central își reglează înălțimea în funcție de ceașca pe care o așez și în funcție de băutura pe care o voi prepara. De asemenea, avem o ușă care este foarte ușor de deschis, cu un mâner ascuns și un element cromat unde se așează ceștile și pe unde se scurge apa reziduală. Pentru băuturile cu lapte și pentru prepararea lor avem și recipientul de sticlă, care se fixează foarte ușor cu ajutorul sistemului Easy Click. Este un aparat foarte ușor de folosit, iar ca să ne fie și mai ușor și să fie simplu și confortabil, are și funcția de Motion React. În momentul în care detectează mișcare în fața display-ului, display-ul se iluminează. Accesul la interiorul aparatului și la componentele interioare se face foarte ușor, deschizând ușița care e interfața aparatului, și aici avem toate componentele. Un recipient de apă de 2,7 litri capacitate. Aparatul se conectează și direct la sursă de apă, Direct Water, astfel încât va fi mult mai confortabil, nu va trebui să reîncarci manual de fiecare dată, se va alimenta singur. Avem și tava colectoare pentru apa reziduală, de asemenea foarte încăpătoare, de 1,7 litri, și un compartiment în care se adună capsulele de cafea în urma preparării cafelei. În cap 17 capsule. Ceea ce face ca acest aparat să fie foarte special este opțiunea Coffee Select. Aparatul dispune de 3 compartimente diferite pentru 3 tipuri diferite de cafea boabe, astfel nu va mai fi nicio problemă dacă un membru al familiei sau altul are preferințe diverse. Haideți să vedem cum arată aceste compartimente. Acesta este compartimentul principal de 300 de grame capacitate. În partea stângă avem un alt recipient care este împărțit în 2 compartimente, fiecare a câte 150 de grame capacitate. Cu ajutorul acestor recipiente, de pe display putem să setăm din care recipient să folosească cafeaua noastră preferată. Dispersorul central este foarte ușor de curățat și de igienizat, dispune de acest capac care este detașabil, unde avem acces la componenta completă a dispersorului central pentru a putea să-l igienizăm foarte ușor. Îți voi arăta de asemenea restul componentelor care contribuie de asemenea la rezultatele atât de excepționale ale acestui aparat. În primul rând există aici unitatea de infuzie, care este detașabilă, râșnița din interior, care are o structură conică care face ca cafeaua toată să cadă în unitatea de infuzie și să fie presată. Și la fel avem aici compartimentul în care montăm cartușul de decalcifiere și cartușul de curățare. O să discutăm și mai în detaliu despre sistemele de curățare și ceea ce face ca acest aparat să fie într-adevăr unul deosebit. Curățarea aparatului se face foarte ușor. Acest model de expresor are atât autodecalcifiere, autodischel, cât și autoclean, adică autocurățarea sistemului de infuzie și a sistemului de lapte. Tot ceea ce trebuie să facem este să montăm accesoriile potrivite, cartușul de decalcifiere și cartușul de curățare, pe care le montăm în compartimentul acesta. Cartușul de decalcifiere durează aproximativ 8 luni, iar cel de autocurățare vine într-un pachet de 4 bucăți și durează timp de 1 an de zile. Tot ceea ce va trebui să facem este ca în momentul în care aparatul ne indică că este timpul să facem decalcifierea și autocurățarea, este să confirmăm pe display că dorim să facem acest proces apăsând pe un simplu OK. Tot în ceea ce privește partea de întreținere, este foarte important să știm că marea majoritate a componentelor acestui aparat vin cu sistemul Comfort
mod clean. Asta înseamnă că ele pot fi spălate la mașina de spălat vase, atât compartimentul în care se adună apa reziduală, cât și compartimentul în care se adună zațul de cafea poate fi detașat. La întreținere avem acces ușor la toate componentele dispersorului central, care sunt detașabile și se pot spăla cu ușurință, cât și clapeta cu ajutorul căruia detectează senzorul și oprește reglarea pe înălțime, este detașabilă și se poate spăla la mașina de spălat vase. Chiar dacă expresorul ne oferă posibilitatea de a face toate operațiunile de întreținere în mod automat, va trebui ocazional să îl igienizăm și manual. Pentru asta va trebui din când în când să scoatem unitatea de infuzie, care se scoate foarte ușor, apăsând pe această manetă. Îl scoatem din interior și îl curățăm sub un jet de apă, după care îl ștergem și îl repunem. Dacă tot am discutat de partea de componente pe interior și confortul pe care ni-l oferă acest aparat în ceea ce privește utilizarea, întreținerea, haideți să vedem și ce ne poate oferi pe partea de băuturi. Ce băuturi putem să preparăm, cum putem să personalizăm băutura noastră, de unde selectăm tipul de boabe din care să râșnească, să descoperim puțin și meniul. Am să intru în meniul principal, iar de aici am posibilitatea de a selecta băuturile. Mie îmi place în mod deosebit espresso, îmi place espresso, astfel încât eu pot să-mi și personalizez un profil. Voi apăsa îndelung pe simbolul de espresso și pot să-mi selectez și parametrii, să adaug cafea dacă o prefer mai intensă, să selectez temperatura de infuzie, maxim pentru un espresso de cea mai bună calitate și timp de infuzie, timp lung. Am făcut toate aceste setări, pot să-mi creez și profilul personalizat, aici am și profilul meu, avem și profilurile colegilor, putem să selectăm până la 10 profiluri personalizate. Pe partea de băuturi avem o varietate foarte mare, espresso, cappuccino, latte macchiato, espresso macchiato, cafea lungă, cappuccino italiano, ristretto, cafe au lait, până și opțiunea de a face o cantitate mai mare de cafea. Asta înseamnă că putem să punem un ibric și să selectăm opțiunea ibric de cafea în cazul în care avem multe persoane de servit și să nu aștepte până ce preparăm fiecare băutură în parte. De asemenea, acest aparat poate să facă și ceai. Asta înseamnă că vom pune într-un ceainic ceaiul preferat, într-un infuzor și vom selecta de pe display-ul aparatului tipul de ceai pe care dorim să îl servim. Pentru selecția de boabe și pentru a personaliza profiluri, pot să glisez din display, iar aici am cele 3 compartimente pe care le-am prezentat mai devreme. Dacă am o preferință anume, pot să selectez compartimentul din care doresc să râșnească cafeaua. Avem de asemenea și alte facilități dacă dorim să servim împreună cu o prietenă, un prieten, o vecină același tip de cafea și dorim ca aparatul să le prepare deodată. Avem opțiunea One Touch for Two, astfel încât aparatul va prepara deodată 2 băuturi. Dacă dorim ca în momentul în care începem prepararea cafelei să modificăm intensitatea cafelei, putem să optăm apăsând pe acest buton. Și de asemenea, ori de câte ori dorim să facem modificări, trebuie doar să ținem îndelung apăsat pe simbolul băuturii și să facem aceste modificări, modificând parametrii. Pe lângă faptul că acest aparat ne oferă atât de multe posibilități de a opta pentru o gamă atât de diversificată de băuturi, avem și alte variante de setări care să ne ajute să îl utilizăm cât mai confortabil posibil. Avem opțiunea de a activa funcția de Miele Home. Dacă activăm Miele Home, putem să verificăm conexiunea.
Dacă totul este în regulă, dintr acest buton putem foarte simplu să activăm Mobile Start-ul. Aparatul se poate conecta la aplicație și puteți să controlați de la distanță aparatul, să vedeți toate setările. Tot de pe display putem să verificăm și să facem de câte ori dorim opțiunile de întreținere, toate procesele de întreținere, iar aici avem enumerate toate procedurile pe care putem să le facem pentru a vedea statusul umplerii cartușelor noastre și cât putem să mai folosim aceste cartușe automate. Aparatul nostru ne afișează și gradul de umplere a acestora. La pornirea aparatului vom avea această informație cu gradul de umplere a fiecărui cartuș în parte. Cartușele noastre sunt în regulă, voi confirma cu OK. Și dacă tot am discutat atât de mult și ne apar atât de multe băuturi pe display, haideți să facem și câteva băuturi. Vom prepara băutura mea preferată. O să intru pe profiluri și aștept cu nerăbdare să savurez băutura mea preferată. Acum voi face băutura preferată a colegelor mele, care aproape toate beau latte macchiato. Să vedem cât de bine arată. Dacă ți-am făcut poftă de o cafea, te invităm în showroom-ul nostru să preparăm împreună și să savurăm o cafea delicioasă și până atunci te invităm să dai subscribe, să apeși butonul cu clopoțel și să urmărești următoarele noastre videouri despre produsele Miele.